mai pot în car. Al dracu, mă filmezi singur, mă. bă, ce să te filmezi? Da, bățul. Dar cine ai filmat? Bățul. Acoperișul la casă. Hai că nu văd unde e fir. Uite aici. Nu știu dacă îl văd. Păi nu văd în ăsta că e. Ce-i pe... Ah, tot somn. E mai mare ăsta, a? Da. Și e alb, nu știu. Da, sunt pe două feluri. Știi că m-a întrebat pilul unde merge și explicai să că vine și el să vadă. Vine, dar el se duce pe Valea Oltului acolo să dea și o clan. Gata. Și cum o oprești?